ziua și bine v-am regăsit la Sinteza Săptămânii! Mare sărbătoare la Universitatea din Pitești! Anul acesta s-au împlinit 60 de ani de la înființarea instituției, iar o asemenea etapă nu putea trece fără să fie marcată. Evenimentul aniversar, Gala UPIT 60, a reunit mediul academic regional și național, autorități locale, reprezentanți ai Ministerului Educației, iar printre cei prezenți s-a numărat și înalt preasfințitul Calinic, arhiepiscop al Argeșului și Mușcelului, care a avut numai cuvinte de laudă pentru Universitatea din Pitești, dar și urări adresate la acest aniversar. Universitatea din Pitești. 6 decenii în spațiul academic. 1962. Institutul Pedagogic de 3 ani, prima instituție de învățământ superior, deschide poarta evoluției argeșene. 1969. Noi perspective de dezvoltare în domeniul ingineriei. 1991. Institutul de învățământ superior devine Universitatea din Pitești. 1998. Inaugurarea noului campus universitar. 2022. Universitatea din Pitești, 60 de ani de învățământ superior argeșan. Grad de încredere ridicat. Instituție de elită în învățământul superior, recunoscută la nivel național și internațional. Consider că Universitatea din Pitești are acea calitate deosebită de a crea dependență tuturor care îi calcă pragul odată măcar. Drept pentru care, iată-vă din nou la Universitatea din Pitești, într-un moment aniversar, într-un moment în care ne bucurăm cu toții că, indiferent ce vremuri au trecut peste noi, în cei 60 de ani de existență, suntem astăzi aici împreună, suntem cu zâmbetele pe față, ceea ce denotă că avem mulțumirea sufletească de a ne fi făcut treaba bine și dovadă că ne-am făcut treaba bine sunt întâi și întâi acele 10.000 de suflete care la ora actuală își duc corăbile prin valurile vieții, având undeva în buzunarul din spate sau în mapa profesională cel puțin o diplomă a Universității din Pitești. La 60 de ani, o universitate trebuie să aibă curajul să-și aleagă drumul. Într-un context european și internațional, în care se pune un accent deosebit pe internaționalizare, în care se pune un accent deosebit pe deschidere către tot ceea ce înseamnă nou, Universitatea, la 60 de ani, trebuie să aibă curaj să-și asume care este calea pe care o va urma. Sunt foarte bucuros să văd că Universitatea din Pitești are prieteni. Sunt foarte bucuros să constat că promisiunea făcută de către domnul rector Dumitru Chirleșan sub deviza stabilitate și dezvoltare durabilă face sens. Sunteți la jumătatea mandatului și sunt absolut convins că prin recentele decizii despre care am auzit, spre exemplu, veți avea o dezvoltare durabilă. Sunt convins că veți rămâne în continuare un pol de excelență, chiar veți progresa și iarăși vă spun și eu ca și ceilalți colegi care au vorbit înaintea mea că cred că ați făcut o alegere bună, mizând pe o altă formă de organizare zonală și de ce nu de alte dimensiuni, sunt convins că vom putea împreună să facem lucrurile să funcționeze. Evident că această școală nu exista, așa cum spunea domnul rector, și sunt total de acord, cam toate școlile mari din această țară, fără o comunitate excepțională. Iar faptul că, dincolo de foarte multe lucruri complicate, de perioade mai grele, de ani în care un anumit regim sau altul a decis să sprijine sau nu, să închidă sau să deschidă învățământul superior din Pitești, din Argeș. Dincolo de toate aceste lucruri, a existat o comunitate care a ținut flacăra, cred că este cel mai important lucru.
Ați devenit izvor de resursă umană bine pregătită pentru Pitești și pentru județul Argeș. 10.000 de studenți, 1.000 de profesori, ce pot să spun mai mult decât că vă felicit din toată inima. La cât mai mulți! Exact. După atâția ani în care am lucrat în cercetare într-un domeniu aparte, domeniul nuclear, bineînțeles că am rămas atașat de învățământ, de educație și cercetare și acum 2 ani de zile v-am chemat alături de mine să facem mai mult pentru noi toți. Atunci, în 2020, propusesem în fața dumneavoastră 3 ținte strategice și sper să fiți de acord cu mine că le-am bifat pe toate. În primul rând era vorba de formalizarea și permanentizarea dialogului dintre primărie și principalii contributori la procesul de educație și sigur am bifat-o de vreme ce avem un parteneriat foarte solid cu Universitatea din Pitești, de vreme ce nimic din spațiul cultural, educațional nu se întâmplă fără Universitatea Pitești, de la începerea anului universitar până la terminarea anului universitar, târguri de carte, evenimente editoriale sau organizarea de manifestări identitare, cum ar fi Sinfonia Lalelor, Pitești Fest sau târgul de Crăciun. Eu zic că lucrurile merg bine. Vreau să continuăm pe acest drum, dar haideți să facem și un pas mai departe. Vă propun în seara asta să înființăm, în perioada imediat următoare, bineînțeles, Consiliul pentru Susținerea Publică a Educației, alături de reprezentanții ai grupurilor direct interesați în educație, mediul de afaceri, societatea civilă, mediul politic. Este o universitate de prestigiu, așa cum ați spus, la nivel național cu siguranță. Ați dat și niște exemple ale prestigiului internațional. Eu mi-aș dori, și este o dorință intimă, ca studenții foarte bine pregătiți pe care dumneavoastră îi faceți să fie absolvenți la final să rămână în Argeș. Această instituție de învățământ a produs, produce și probabil va produce mulți ani de aici înainte oameni valoroși. Nu o spun întâmplător, ci tocmai pentru că și noi, în calitate de conducători ai Consiliului Județean, beneficiem de rodul muncii dumneavoastră, majoritatea angajaților Consiliului Județean fiind absolvenți ai Universității de Stat din Pitești. Iar lucrul acesta ne onorează și vă onorează în egală măsură. Noi, biserica, am câștigat. Am fost găzduiți și acum, din cei 60 de ani, dumneavoastră a spus că aveți 31 de ani, că ați crescut aici, în casă, nu în universitate. Așa. Sunteți veteran, foarte bine. Dar nu vă lăudați, domnule, așa, halul ăsta, că îmi faceți rău. Domnule, și eu am crescut cu universitatea 30 de ani de când suntem împreună lucrători. Da, se poate vedeți? Aplauda, sunt 30 de ani. Mă bucur că a dat Dumnezeu de a fost acest conclav sau sobor academic aici în sala de, cum se cheamă, filarmonica. E, noi acum am cântat în cuvânt, vor cânta și ceilalți după aceea. Dar primim placheta, vă rog. Prorectorul Adrian Sămărescu a fost invitat la emisiunea Personalități Culturale Argeșene, moderată de jurnalistul Jean Dumitrașcu și găzduită de Centrul Cultural Pitești. Printre subiectele dezbătute s-a numărat și evenimentul desfășurat cu o seară înainte, Gala Universității din Pitești, 60 de ani de existență. Tot anul 2022 a fost pus sub egida marcării celor 6 decenii de activitate. Noi am gândit o suită de acțiuni care să marcheze măcar în plan simbolic acest moment consacrator. Aseară a fost punctul culminant, pentru că Gala UPIT 60 a reprezentat pentru noi și partenerii noștri din mediul socioeconomic, pentru noi, cei care compunem comunitatea academică piteșteană de astăzi, dar și pentru cei care ne-au ajutat să facem astăzi, ieri, ceea ce dumnealor au trudit preț de mulți, mulți ani, e consecința firească a unei conjugări articulate între a fi, a vrea și a putea și toate astea în registru educației de calitate. Sloganul nostru este Universitatea din Pitești,
cel mai mare formator de resursă umană înalt calificată din regiune. Asta e și misiunea asumată prin documentele noastre programatice. Nu ne-am propus să fim cei mai tari la nivel național. Evident că vrem să avem vizibilitate, să fim recunoscuți național și internațional, dar noi trebuie să fim cei mai buni pentru regiunea pe care o deservim. Adică, ce înseamnă această regiune? Argeș? Păi, înseamnă nu neapărat după viziunea reorganizării pe regiunea Sud-Muntenia, și înseamnă măcar județele în care noi avem filiale. Vâlcea, Olt, Teleorman, parțial Dâmbovița. Nu uitați că avem filiale, deocamdată numai pe specializarea științele educației, în Râmnicu-Vâlcea, Slatina, Alexandria și Câmpul Mușcel. Ceea ce înseamnă că bazinul nostru de recrutare este larg, iar zonele în care întoarcem plus valoare comunității sunt practic ilimitate. Avem absolvenții Universității din Pitești care lucrează oriunde în lumea asta și lucrează bine. Printre evenimentele care au marcat aniversarea a 60 de ani de la înființarea Universității din Pitești a fost și decernarea titlului de doctor honoris causa. Acesta a fost înmânat profesorului universitar doctor Kamal Abdullah din Azerbaijan și profesorului universitar doctor inginer Velizara Penceva de la Universitatea din Ruse, Bulgaria. În cadrul evenimentelor dedicate celor 60 de ani de existență a Universității din Pitești, Senatul Universitar a acordat titlul Doctor Honoris Causa profesorului universitar Dr. Kamal Abdullah, rector al Universității Azerbaijan of Languages. Avem într-adevăr în mijlocul nostru o personalitate de prim rang științifică și academică. Universitatea din Pitești va beneficia de acum până în eternitate de suportul și de mândria de a avea un nou cadru didactic asociat Universității din Pitești, membru al corpului nostru academic, om care ne va da o adevărată dimensiune științifică și ne va îmbogăți în mod direct la nivel academic și la nivel de cercetare științifică. În numele comunității academice a Universității din Pitești, aș dori să vă mulțumesc pentru onoarea pe care ne-o faceți, acceptând să deveniți de astăzi membru al comunității noastre academice. Sunt sigură că de astăzi relațiile dintre cele două universități vor deveni și mai atractive și mai fructuoase. În cadrul acordului de colaborare, studenții și cadrele didactice sunt încurajate să aplice pentru programul de mobilități Erasmus+. Ziua de astăzi este cu o încărcătură la fel de importantă ca și cea de ieri. Comunitatea noastră academică se îmbogățește cu personalități marcante care fie au pus bazele dezvoltării unor parteneriate solide, așa cum s-a întâmplat cu ocazia evenimentului de ieri, când am oferit titlul Dr. Honoris Causa domnului rector de la Universitatea din Baku. Astăzi spunem că perpetuim prietenia durabilă care s-a construit de-a lungul anilor între Universitatea din Ruse și Universitatea din Pitești, din prisma colegilor de la Facultatea de Inginerie. Vorbim aici despre o relație între două universități, dar care a avansat și s-a dezvoltat în asemenea fel încât nu știu în ce măsură cuvântul universitate soră se potrivește, dar cred că undeva în zona asta relația noastră s-a dezvoltat. Suntem atât de apropiați și atât de întrepătrunși cu toate câte le facem împreună, cât iată, suntem un bun exemplu de colaborare interuniversitară și la nivel internațional. Sprijinată un spriemă cu leamătă ce este doctor cu noresc cauză în Universitatea Pitești,
Accept cu recunoștință marea onoare de a fi doctor honoris causa al Universității din Pitești. Și sunt gordă ce se prisediniază când guleam într-un semestru. Și sunt mândră să mă alătur familiei sale numeroase. Studenții și cadrele didactice de la Facultatea de Teologie, specializările Artă Sacră și Restaurări Icoane și-au unit forțele și inspirația într-o expoziție de icoane. Evenimentul se află la a treia ediție și cuprinde lucrări de dimensiuni diferite în care au fost utilizate tehnici specifice pentru a reda icoane tradiționale inspirate din zona Transilvaniei și miniaturi de manuscris. Avem bucuria să fim alături de colegele noastre de la programul de artă sacră, de licență artă sacră, doamna lector universitar dr. Teodora Necula Elena și domnișoara asistent universitar dr. Ana Platon, care vin și ne prezintă rodul muncii dumnealor împreună cu studenții și masteranzii facultății noastre. Expoziția am făcut-o în colaborare cu colega mea, Ana Platon. Eu m-am ocupat de coordonarea miniaturilor de manuscris. Am făcut această expoziție încă în urmă cu 2 ani. Este la a treia ediție. Studenții de la Artă Sacră și Restaurare Icoană de la master au încercat să reproducă miniaturile de manuscris cât mai îndeaproape, deși noi le-am făcut pe hârtie, cele originale fiind făcute pe pergament, au reușit să surprindă cât mai de aproape și culorile și tehnica de execuție a acestui stil. Sunt făcute reproduceri după litere, arabescuri, după scene iconografice. După cum vedeți, unele sunt destul de mici ca dimensiuni, altele mai mari, în funcție de modelul pe care l-au ales fiecare. Icoanele au fost realizate după modele tradiționale de icoană din zona Transilvaniei, în general după modelele de la Mănăstirea Nicula din județul Cluj, de la Sibiel sau din zona Făgărașului. Au fost pictate în tehnică tradițională, deci studenții noștri au învățat un proces foarte frumos de realizare a acestor icoane. Educația inclusivă este una dintre prioritățile Universității din Pitești. În acest sens a avut loc un workshop privind bunele practici pentru integrarea studenților, atât în mediul universitar cât și pe piața muncii. La Universitatea din Pitești s-a derulat conferința de finalizare a proiectului Tools for Inclusive Education. Obiectivul proiectului este să disemineze un set de bune practici, tehnici și instrumente care facilitează incluziunea și angajarea studenților cu tulburări specifice de învățare. Ne-am propus să creștem gradul de conștientizare în rândul cadrelor didactice universitare, că s-ar putea să aibă în sălile lor de curs studenți care au tulburări specifice de învățare, adică studenți cu dislexie, disgrafie sau discalculie, pentru că în învățământul preuniversitar există deja servicii care sprijină acești copii, elevi, să finalizeze studiile. Ei continuă studiile și în învățământul universitar. Sunt din ce în ce mai mulți elevi, studenți, care au tulburări specifice de învățare și atunci avem această nevoie de a informa cadrele didactice că pot avea astfel de studenți în sălile lor de curs și cum pot să îi ajute. Universitatea din Pitești este partener al proiectului desfășurat prin programul Erasmus Plus Parteneriate Strategice. Reprezentanții Centrului pentru Relații Internaționale al Universității din Pitești au efectuat o acțiune de promovare a ofertei educaționale în rândul comunității românești din Valencia. Această activitate a constat într-o serie de întâlniri cu reprezentanții unor asociații ale românilor de pretutindeni. De asemenea, reprezentanții UPIT au stabilit o legătură directă cu partenerii economici și sociali spanioli pentru derularea de mobilități de practică pentru studenți prin intermediul programului Erasmus+. Cele care au reprezentat Universitatea din Pitești în Spania au fost Corina Amelia Georgescu, prorector Relații Internaționale, și Cristina Loredana Blojiu.
Rezultate remarcabile pentru specializarea actorie a Universității din Pitești, care este prezentă la cel mai important festival de teatru din România. Rezultatul participării la Festivalul Național de Teatru aparține atât profesorilor și studenților, cât și celor care au susținut această specializare. La Universitatea din Pitești, în perioada următoare, activitățile didactice se vor desfășura în continuare atât față în față cât și online, în conformitate cu metodologiile proprii facultăților. Pentru Facultatea de Mecanică și Tehnologie, Facultatea de Științe Economice și Drept, Facultatea de Teologie, Litere, Istorie și Arte, se vor desfășura doar activități didactice cu prezență fizică. La Facultatea de Electronică, Comunicații și Calculatoare, Facultatea de Științe ale Educației, Științe Sociale și Psihologie, Facultatea de Științe, Educație Fizică și Informatică, activitățile didactice se vor desfășura și în format online, ponderea acestora fiind cuprinsă între 15 și 50% conform dispozițiilor legale în perioadele stabilite la nivelul fiecărei facultăți. Pentru programele de master, cu excepția Facultății de Științe Economice și Drept, la care toate activitățile didactice se vor desfășura cu prezență fizică, toate celelalte organizează activitatea și în format online, ponderea acestora fiind cuprinsă între 30 și 60% în perioadele stabilite de facultăți. Acestea au fost știrile de la Universitatea din Pitești. Vă invităm să urmăriți noutățile din mediul academic pe Facebook, pe UPID Media și pe site-ul upidmedia.ro. Vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!